După ce v-am arătat cum se coace dovleacul, vreau să vă arăt și ce putem face cu el. Și vom începe cu o super rețetă de brioșe cu dovleac și cremă de brânză, foarte ușor de preparat și incredibil de gustoase. Ca ingrediente vom avea nevoie de, pentru brioșe, 250 de grame de făină, 300 de grame de dovleac copt, 200 de grame de zahăr, 120 de ml de lapte, 100 de ml de ulei, 3 ouă, o linguriță de praf de copt, puțină sare, o linguriță de scorțișoară și o linguriță de bicarbonat de sodiu. Iar pentru toppingul de cremă de brânză vom avea nevoie de 200 de grame de cremă de brânză, 50 de grame de zahăr vanilat și un gălbenuș. Vom începe cu toppingul de cremă de brânză, care se face foarte ușor. Pur și simplu vom amesteca crema de brânză cu zahărul. Eu am zahăr vanilat, dar puteți folosi și zahăr obișnuit și puțină esență de vanilie. Și cu gălbenușul. Amestecăm foarte bine totul. Și lăsăm bolul deoparte până când vom avea nevoie de el. Compoziția pentru brioșe este și foarte ușor de preparat. Vom începe cu ouăle, care sunt la temperatura camerei ca toate ingredientele de altfel, iar peste ele vom adăuga zahărul. Voi amesteca bine cu untel pentru aproximativ 2-3 minute. Peste ouă și zahăr voi adăuga dovleacul copt, pentru a vedea cum puteți face piureul de dovleac copt, aveți rețeta pe site-ul meu jamilacuisine.ro sau în descrierea acestei rețete. Voi incorpora și dovleacul, iar acum pot adăuga uleiul, laptele, iar la final făina, împreună cu sarea pentru gust, praful de copt, bicarbonatul și scorțișoara, care merge excelent cu dovleacul. Bineînțeles că puteți înlocui scorțișoara cu orice fel de aromă doriți. Încorporez foarte bine totul. Iar compoziția este gata. Voi pune compoziția într-o tavă de brioșe în care am pus hârtiuțe. Și voi umple fiecare adâncitură pe 3 sferturi. Peste compoziția brioșelor voi pune din amestecul de cremă de brânză pe care l-am făcut mai devreme. Iar cu un băț pentru frigărui, voi amesteca cele două compoziții cât să le marmorez. Voi pune acum tava la cuptor în cuptorul preîncălzit la 180 de grade pentru aproximativ 20-30 de minute. Brioșele s-au copt și miros foarte bine, însă înainte de a le servi le voi lăsa să se răcească pentru aproximativ o jumătate de oră. Dragilor, acestea sunt brioșele pe care trebuie neapărat să le încercați și voi pentru micul dejun sau gustare. Sunt super pufoase, incredibil de aromate, iar dacă mă întrebați pe mine, au gust de plăcintă cu dovleac. În plus, reprezintă un mod minunat de a folosi dovleacul copt pentru a fi și pe placul copiilor. Rețeta se poate personaliza foarte ușor și în compoziție mai puteți adăuga nuci, alune sau chiar bucățele de ciocolată. Haideți să vedeți și cât sunt de pufoase. Combinația cu cremă de brânză este absolut minunată și pur și simplu se topesc în gură. Mobilierul din studioul Jamila Cuisine a fost realizat de Euphoria Kitchen Studio, cărora le mulțumim. Vă mulțumim foarte mult și vouă pentru că ne urmăriți, sper din suflet să încercați rețeta și să vă fie de folos. La revedere!